Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, în cadrul căreia vreau să văd ce mesaje are Universul în acest moment să-ți transmită pentru următoarele 24 de ore, din momentul în care tu vezi această citire. Hai să vedem, dragii mei, dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Hai să vedem ce trebuie tu să cunoști în viitorul apropiat, în următoarele 24 de ore, din punct de vedere personal, profesional, financiar. Dar hai să vedem și care e surpriza. Iar la baza pachetului avem un 2 de spade, 2 de bâte, nu, 3 de bâte. E o lipsă de comunicare aici sau o așteptare în care ești pus. Este o așteptare mică. Este un moment în care poate ai avut o discuție mai rece cu partenerul. Poate în ultima vreme nu prea ați vorbit sau poate urmează o perioadă în care există foarte multă liniște. E o tăcere aici profundă. Personal, avem diavolul, o legătură cu un capricorn, dar și un moment în care simt eu aici că fie te afli într-o relație toxică, fie planul material este foarte important pentru tine. Poate chiar și dovezile palpabile, dovezile fizice pe care partenerul ți le oferă, pe care prietenii ți le oferă. Dovezile astea fizice contează foarte mult, însă văd și o dorință de control a unei persoane. Da? Pe de altă parte. Poate să fie și o relație toxică, știu eu, bazată pe iubire, pe atracție din asta erotică. Poate să fie și ceva legat de bani între voi. Da? Apoi avem Marea Preoteasă. Ok, lucruri importante care se produc în momentul de față din punct de vedere personal sau pot fi chestiuni, atenție, care țin de subconștientul tău. Marea Preoteasă spune fie despre niște secrete pe care urmează să le afli, fie se accentuează această idee de liniște într-o relație anume. Hai să vedem exact despre ce este vorba. Ia să vedem. Ce e cu diavolul aici? Are legătură cu o veste de final. E ca și cum ceva s-a finalizat sau ceva e pe sfârșit. Poate o relație, poate o prietenie. Ceva care durează de foarte mult timp sau ceva ce a funcționat foarte greu. Ca și cum îți este dificil să renunți la ceva sau la cineva anume. Da? O discuție pe care ai avut-o cu o persoană sau pe care urmează să o ai și întâlnirea asta dintre voi aduce o schimbare foarte mare. Mai văd și gelozie pentru unii. E ca și cum ați discutat aici să terminați relația sau parcă ai vorbit tu cu tine și ai spus gata, îmi iau gândul de la X, de la Y, de la persoana asta de prin trecutul meu. Și ia să vedem aici ce zice Marea Preoteasă. Oh! Este o veste pe care o primești, da? Care poate nu îți place sau poate este o veste pentru unii, atenție, legată de o problemă de sănătate a unei persoane. Da? Dar totuși văd eu aici că cineva te dorește, dar în același timp ești înlăcrimat sau înlăcrimată. Să vedem mai departe. 4 de spade. Văd un moment de pace, de liniște, din punct de vedere profesional. Sau ești într-un moment în care cauți soluții la o problemă. Și cumva încerci să analizezi totul, încerci să te detașezi de o situație, să vezi care e rezolvarea. 7 de spade. Aici e cineva care încearcă să fugă sau cineva căruia nu-i place un anumit lucru, cineva care minte. Da? Hai să vedem. Ia uite, e ceva legat de o relație, de un contract. Fie este liniște la muncă, fie lucrezi de acasă, unii parcă sunteți în concediu sau nu mai lucrați, este o perioadă în care simțiți nevoia de liniște, de pace.
cununie, relație și noroc. Aici cu 7 de spade. Cumva reușești să negociezi cu cineva sau reușești să găsești o soluție. Pentru că văd aici niște piedici, da? Sau o supărare pe care cineva o are. Da? Are legătură cu o invitație pe care o aștept sau un răspuns. Hai să vedem în continuare care e surpriza. Da? Care e surpriza pentru tine? Îndrăgostiții. Surpriza poate avea legătură cu zodia Gemeni, dar și cu o relație, cu o pasiune, o atracție mare pe care o ai față de o persoană sau cineva care are o atracție față de tine. Dar surpriza poate să țină și de o alegere aici, între minte și inimă. Ai legătură cu o persoană duală și avem asul de bâte. Surpriza este un nou început sau o nouă pasiune. O bucurie pe care o ai. Hai să vedem, îndrăgostiți. Și avem lacrimi, da? Și o companie plăcută. Surpriza poate să țină de o întâlnire cu o persoană, da? Și o întâlnire așa poate puțin mai tristă sau poate niște vești pe care le primești de la cineva. Uite, cineva care îți vine în vizită și care e supărat sau supărată, dar surpriza e că te dorește cineva. Da? Poate e o persoană nouă pe care o cunoști sau o persoană care vrea cumva împăcare. Da? Împăcare. Și în final văd aici că, uite, vei reuși ce gândești și că ești onorat. Cumva, fie se reaprinde o flacără într-o relație, fie pentru unii dintre voi puteți să cunoașteți o nouă persoană atunci când vă așteptați mai puțin. Apare o veste care te bucură extraordinar de mult. Hai să vedem puțin și oracolul ăsta ce zice. În primul rând, personal, aici vreau să mă clarific eu. Ia uite, abundență. Da? Din punct de vedere personal, văd că e ca și cum crești un proiect sau aștepți niște bani, aștepți o situație să se rezolve. Dar văd și un inamic aici. Fie tu ești propriul tău inamic, fie este cineva din jurul tău. Da, profesional văd eu aici că un ciclu se închide, apar niște schimbări. Și e ceva legat de o magie, de ceva care se întâmplă într-un mod diferit pentru tine. Poate se termină o perioadă ciudată, pentru că, uite, eu văd că aici te eliberezi prin vestea asta, prin situația asta. Calculezi foarte bine ceva și mergi mai departe. Hai să vedem ce e cu surpriza. Surpriza ține de o alegere, cineva care se hotărăște foarte greu și de o schimbare care îmi apare aici. Da? O schimbare care îmi apare. Și avem succes, mândrie. Succes, mândrie. Aici surpriza e că vei reuși să treci printr-o situație ciudată. Poate chiar o discuție pe care o ai cu o persoană care inițial nu îți place, dar care e ceva eliberator, văd eu. Hai să vedem îngerii romantici ce zic. Îngerii zic așa, să-ți lași prietenii să te ajute și să fii atent la acele semne pe care Universul ți le transmite.
Pentru că Universul îți transmite aici semne că undeva ceva nu e în regulă. Și poate e bine pentru tine să flirtezi cu cineva sau să fii deschis să cunoști o nouă persoană, să te deschizi către un nou domeniu și așa mai departe. Wow, simt multă agitație aici. Ți se spune așa, uite, să te concentrezi pe ceea ce este pozitiv în viața ta, în primul rând. Și apoi, hai să vedem oracolul ăsta ce zice. Avem zodia Rac cu mesajul căsătorie, familie, poate asta e problema. Inițiala I cu mesajul invers. Realizarea dorințelor, elementul apă. Deci cumva ți se cere să lași lucrurile așa să curgă. Avem vindecare, asteroidul Chiron. Și avem comunicare, dualitate, zodia Gemeni. Foarte interesant. Deci aici e clar că prin comunicare cumva ceva se rezolvă, dar dacă vrei să rezolvi ceva cu o persoană, da? Te întâlnești, dar tu mergi cu intenția de a afla acel răspuns, dar simt eu aici că ți se transmite clar să lași discuția să curgă de la sine. Pentru că Universul îți aude intenția și doar trebuie să lași lucrurile să curgă. Dragii mei, acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru atenție, te îmbrățișez cu drag, îți mulțumesc că mi-ai stat alături și să ne revedem cu bine și data viitoare și de asemenea te invit cu drag pe noua aplicație Cristina Zurba, momentan disponibilă doar pentru Android. Cei care aveți iPhone momentan nu o puteți accesa. Vă îmbrățișez cu drag, vă mulțumesc că mi-ați stat alături și să ne revedem cu bine și data viitoare.